live, sunt aici cu fratele Alex. Salut! Bă. Da, Don't shut. Bă, ce prost. Pune-mi un pic pauză că-i dau bloc imediat. Așa, am revenit după ce am spus să tacă. Și am revenit afară. Păi hai că vine. Bă, dar ăștia trag în mine. Ăsta poate să sară gardul. Vină repede înăuntru, pentru că iau și șalga. Vin, mi se mișcă cap. Iau și șalga, unde ești? Vină înăuntru. Asta fac. Hai mă, repede. Păi, dar eu nu pot să alerg așa repede. Ești unul aici? Hai, pe aici. Așteaptă că e unul aici. Unde ești? Hai repede. Nu mă, hai pe acolo. Nu, pe aici. Da, tot îmi scrie, vrea să fac cu el. Dar nu contează, ignorați-l. Hai mă, repede. Ha, mă, că eu nu pot să alerg așa repede. Bine. Hai, te aștept. Hai. Eu pot să rău pe aici. Bă, ești chiar vârlan. Dacă faci asta. Bă, dar tu ești pe shift. Nu mai merge pe shift. Asta, nu merg pe shift. Ia mă, în avantaj, că eu de pe calculator. Da, vezi că nu-l postez dacă mai bagi shift. Nu, că treaba este că dacă vine un polițist și ne ia pe la spate, ne-am dus pe budă. Uite-l pe unul. Oh, nu, treaba este că Am coronavirus. Glumesc, nu. Oh, nu! Oh, nu, îs mort. Deci trebuie să merg pe shift de data asta. Hai, papa. Oh, shit. Nu. Când prietenul lasă, nu-ți dai reset character. Oh, nu! Am murit! Ah! Ha, mă lași pe mine. Da. Ia, hai că-mi dau. A murit! Ești prost. Acum? Așa, sunt criminal. Nu! Ăla, mă, cu FBI-ul, mă! E SWAT. Ne omoară cu toți. Se numește FBI. Tot aia e. Atunci e CIA. Ăsta e... De ce nu mai am stamină? Ți-am zis că e băguj. Mă, e chiar de prostie jocul ăsta. Cam tot timpul. Dar ea cu SWAT-ul se enerva. O să-mi iau și eu SWAT-ul. Crouch, mă ridic și fug. Și repede iau shotgun-ul, plec. Mamă, dar ce bine să de când le încarci. Și apoi tragi. Deci tu mai încerci jocul că o să-i surzești pe ea. Nu mă interesează. Hai. Oh, shit. Mamă, să vezi ce le fac. Nu, mi-a dispărut shotgun-ul. Ah, nu mi-a dispărut. Oh, nu. Nu! Băi! Unde ești? Unde și-o să dulanțele la poartă. Nu știu ce am lag-ul ăsta. Aici YouTube. Hai, mori! Mori!
O să mor. Nu! Matei sărit! Matei sărit! Fugi! Fugi! M-a arestat. Nu, mai am un scor de viață. De ce există jocul ăsta? De ce există? Ia-te-mi aici, o frate. Te văd. Mama, am un lag de... De capro pietre. Crapă pietre. Ale, motră, lasă-mă cu motrule. Alex. E prietenul meu de la școală. Ah! Trebuie să ai stamina mai mereu cu voi. Nu. Dacă am coronavirus, să ai și tu. O să vă infectez pe toți. Mă motră. Treci pe aici, Oh mă my motră. god, am rămas cu shotgun deși am ieșit de acolo. Am ieșit de acolo. Acum... Vreau să mă dau pe crowd. Lights out. Bă, uite unde sunt eu. Vino la mine. Ai keycard-ul? Nu, am doar un shotgun. Doar atât pot eu. Și de ce te ascunzi aici? Ca să nu mă vadă ăia. Dacă mă văd, o să De, mă arestez. de eu tot te văd. Trebuie să par inocent și că n-am ieșit de acolo, știi? Și de aia. Asta e bună că zice de pe calculator poți să te ascunzi. Dar nu-i corect. Uite, eu pot să mă ascund sub. Azi ne apucăm de melodie aia. Dar vreau să mă ascund sub. Dacă nu te împușcă între picioare. Încă nu poți. Ba da. Repede că vreau să sunt aici. Blue ones are copes. Alex! Da! Ok, Ce e? Da. Ce? Nimeni nu o să-și dea seama că sunt aici. Până dimineața. A, mor! M-a omorât! Cum să-și permită? Vino la celula. Eu nu Mamă, ce gramatică ai și tu. Vino la celula, repede. De ce? Eva, te exprimi aici. Nu mă vede ăla, nu mă vede ăla. Nu mă la celula. I-am stat aici toată noaptea și nu m-a văzut nimeni. Da, eu te văd. Vezi că vine sotul. Scoate și tu Remington. Nu, mă, nu să văd cum am trebuie să-l omor. A! Mă moară! Cum? Mă omor tu pe mine? Ok, n-am îndrăznit să mor. Dacă îndrăznești cumva o să te omor. Până când mori. Îi dau la ăștia arme. Mă jur că îi dau report lui mămătru. Am uitat cum se dădea report. Pot și scap. Nu de aici. Dacă ești un polițist, Intru aici. Aici plec. Submit o să-i scriu Robin cel. Am și o tastatură cel rău. Gata. Și acum report. Choose one. Type of abuz. Abuzul este că îmi scrie în pe chat în continuu. Gata, Robin cel rău. Gata. Robin cel rău, ia să-i scriu. Yes, Robin. nimeni nu trage din ăștia de aici. Oh, au keycard-ul. Nu. Robin cel rău. Nu. Hai că vin după tine, unde ești? Nu.
cel rău, ești un Robin cel rău. Ok. Încerc să scap. Haide. Oh my god, scap. Să mă scăp și pe mine. Mai aveam... Robin cel rău. Ia, scoate-mă și pe mine. Nu pot. Bă, ești chiar nesimțit. Îs urmărite 3 polițiști. Dacă îți dai reset, ești chiar nesimțit. Nu, Robin cel rău. Film. Ce film? Filme. Filmez. nu mă urmărește nimeni. Filmezi? Da! De cât timp filmez chiar? De 10 minute, cam atât să faceți episod. Sper că nu v-a plăcut.